Am început să înregistrăm discuția de astăzi cu Vladimir Mitev, jurnalist Baricada, pe care l-am cunoscut în urmă cu 4 ani. Să vedem ce are să ne spună în legătură cu modul în care s-a dezvoltat această platformă în România. Vladimir, de când lucrezi la Baricada și de ce ai ales să lucrezi aici, așa? Pentru că am înțeles din discuția anterioară că starea presei în Bulgaria nu este foarte bună. Ce poți să ne spui despre asta? Eu am deja o carieră de 11 ani în jurnalismul, în special focusat pe jurnalismul de știri internaționale și analize internaționale și a fost un drum lung până la Baricada pentru mine și probabil trebuie să dau un pic, să redau o parte din acest drum, fiindcă înainte de Baricada lucram 6 ani și jumătate la o revistă națională care a fost foarte respectată. Atunci m-am specializat spre România, între alte țări la care tot m-am specializat și am urmărit. Și atunci am învățat limba română. Și într-un moment dat, când s-a desființat această revistă din cauza datorilor sale, eu am fost într-o situație dificilă. Am încercat să merg în alt domeniu, să devin lucrător de call centru, dar cumva nu am reușit cu acest proiect. Și atunci, între timp, pe lângă acest proiect, am înființat un blog român-bulgar care se cheamă Podul Prieteniei. Și, de fapt, cu timpul am descoperit puterea acestui blog, fiindcă el a fost un blog în limba română și limba bulgară și mai am adăugat cu timp și alte limbi și a fost un blog care a fost la început cartul meu de vizită, fiindcă tot ce scriam despre România în presă bulgărească sau despre Bulgaria în presă românească a fost publicat acolo și putea fi văzut de oameni din ambele țări, dar proiectul cumva a început să crește când eu m-am întors la jurnalismul ca jurnalist freelance și atunci deja, în anul 2016, o parte din colegii din revistă Tema a început acest proiect Baricada și ei au fost interesați să aibă secție în limba română, care a fost exact ceea ce eu deja am făcut cu blogul meu și aveam anumită experiență și pe de altă parte aveam și pasiune, să zicem, că astfel de job e bun și poate face sens și pentru românii și pentru bulgarii. Și de când lucrezi la Baricada? Când ai început această aventură, să spunem, cu secțiunea română a site-ului Baricada? Secțiunea română, dacă nu mă înșel, există de la începutul anul 2017 că o secție separată. Baricada, de fapt, m-am angajat la Baricada cu un contract de muncă în vara 2017 și ca să adaug mai mult la povestea asta postmodernă, eu în prezent nu sunt angajat la Baricada, chiar dacă fac multă treabă pentru ei, fiindcă Baricada se află într-o criză financiară. Am fost concediat în vara 2019 și de la acest moment până la azi, ceea ce fac pentru Baricada este strict voluntar. Deci nu primesc niciun ban pentru această treabă. Dar ce te motivează? Că sunt foarte mulți care s-ar gândi să renunțe. E clar că e ceva care te ține legat de Baricada și eu pot să mărturisesc că, fiind o colaboratoare a platformei, faci extraordinar de multă muncă acolo și mă gândesc că trebuie să fie un motiv foarte serios care să te motiveze să continui acest proiect. Motivul nu este doar unul singur. Baricada mă ajută mult în dezvoltare profesională și personală. Am o enormă libertate acolo și intru în relații sau scriu pe subiecte care nu pot atinge, cred, în nicio altă medie din Bulgaria sau din România. Simplu, Baricada are un profil unic
Și eu am și această dorință să fiu un jurnalist român-bulgar, dacă vrei, adică cumva să fiu plasat în ambele spații. Asta îmi permite tot numai baricada. Și sunt și multe alte motive, inclusiv cunoașterea și relațiile cu românii, cu prietenii românii. Simplu, eu nu sunt un om care, adică nu mă motivează atât de mult dacă fac banii mari, dar ceea ce fac în baricadă că muncă este ceva care îmi dă multă motivație și satisfacție și nu pot avea astfel de lucruri în altă medie. Da, asta este foarte de înțeles pentru că este experiența pe care am avut-o și eu la această platformă. Aș vrea acum să te întreb care a fost cel mai frumos lucru pe care l-ai trăit de când lucrezi la această platformă. Eu am emoții când public fiecare articol. Deci mi se pare că în continuare am lucruri frumoase care trăiesc pe lângă baricadă, dar mi se pare că cel mai frumos sau unul dintre frumoasele momente a fost când am ajuns în anul 2018 la școala de vară de la Teociu și mi-am dat seama atunci că până la acest moment făceam baricadă cumva orb, comunicam cu un cerc mai restrâns din România și atunci discutând cu oamenii din localități foarte diferite, de exemplu din Barlat pot spune că am comunicat cu niște oameni și mi-am dat seama că eu am făcut ceva care a rezonat cu ei și poate că abia atunci am văzut o parte din efectul muncii baricadei și muncii mele și cred că această deschidere la românii sau între bulgari și români, între mine și românii, mi se pare că e ceva foarte frumos și se datorează și baricadei. Am înțeles. Și de ce crezi că ar trebui să sprijine oamenii baricada? Presupun că fiecare are motivațiile sale. Eu cred că baricada contribuie nu doar la spațiul mediatic din România, dar și din Bulgaria și în general din regiune, fiindcă are și secție în limba engleză, în multe sensuri și probabil un avantaj nostru este că avem această deschidere regională, avem autorii din țări diferite. Pe de altă parte, avem și, cred, un punct de vedere unic. Și pe lângă asta tot cred că suntem foarte deschiși la opinii. Deci nu cred că suntem obligatoriu o medie sectantă, să zicem. Mi se pare că putem avea opinii foarte diferite și ideea este să contribuiem la dezbaterile în spațiul de stânga. Și cred că dacă cineva se pune această întrebare, dorește sau nu să scrie pentru baricadă, propun să viziteze site-ele noastre și să se gândească dacă ceea ce e scris acolo cumva face sens pentru el. Sau ea. Dacă ar fi să descrii baricada în 3 cuvinte, care ar fi acelea? Păi, unul, desigur, va fi libertate. Cred că fiecare om așa mi se pare, fiecare care a colaborat cu noi s-a simțit foarte comod cu această colaborare și presupun că un alt cuvânt cheie ar putea fi colaborare sau colaborare regională, dacă vrei, fiindcă, într-adevăr, poți mărturisi și tu, noi suntem o echipă care trece peste granițele și mi se pare că asta e ceva frumos și o tendință care trebuie încurajată și dezvoltată adițional. Treia cuvânt, nu sunt atât de dispus să gândesc la cuvinte cheie, dar cred că noutate ar putea fi un subiect, pentru că
îți dai seama ceea ce facem, mi se pare că e ceva nou în spațiul mediatic din Bulgaria și România. Simplu, nu, astfel de medii transfrontaliere nu prea există în spațiile noastre din regiunea noastră și cred că noutatea ar putea fi un cuvânt bun pentru descriere. Ok, îți mulțumesc foarte mult pentru ceea ce ai spus. Pot să confirm că absolut tot ce ai declarat aici este perfect adevărat și invităm pe toată lumea să viziteze site-ul și să gândească foarte serios să susțină un proiect de jurnalism independent, pentru că singura variantă corectă și cinstită pentru ca presa să funcționeze în interesul publicului este ca publicul însuși să o susțină. Informația de calitate nu vine din aer pur și simplu, informația de calitate trebuie sprijinită.